Nava Captan, sub pavilion străin, a intrat în apele teritoriale românești cu scopul de a ajunge în portul Mangalia. Drumul a fost însă întrerupt de o explozie puternică și de un incendiu. 10 cetățeni englezi, 10 turci, 5 georgieni, 5 români și alți 15 membri ai echipajului se aflau în acel moment la bord. Flăcările au cuprins nava, iar o spărtură amenința să o scufunde. Disperarea s-a instalat imediat, iar semnalul SOS a fost transmis de urgență. Văzând că nu poate coordona situația cu mijloace proprii, comandantul navei a sesizat autoritățile. Acestea au intervenit cu repeziciune, atât cu tehnică maritimă, cât și aviatică, pentru salvarea tuturor pasagerilor aflați la bord. Ofițerul de serviciu din cadrul Centrului de Coordonare și Salvare Maritimă al Autorității Navale Române a recepționat mesajul și într-un minut a fost activat planul de cooperare SAR, iar Agenția Română de Salvare a Vieții Omenești pe Mare a intervenit. Misiunea dificilă pune pe jar și Ministerul Afacerilor Interne prin SCOMAR, Garda de Coastă și Centrul Național de Monitorizare a Situației Operative pentru Intervenție SAR. Mai multe elicoptere au survolat zona și au salvat din victime. În ultimul moment, comandantul a observat că nava avea la bord și persoane despre a căror prezență nu se știe, dar care s-au aruncat în mare ajungând să plutească în derivă. Pentru o victimă reală ar fi puțin mai dificil, fiindcă este un coș destul de incomod, poziția este destul de dificilă în coș, transportul până sus conține puține peripeții, dar este în siguranță. Toate victimele au fost duse la mal, unde s-a intervenit de urgență pentru stabilizarea lor. Cu o ambulanță SMURD tip C, 2 ambulanțe de tip B și 30 de medici și asistenți medicali din structura UPU SMURD, care au asigurat activitatea la punctul de colectare victime și în postul medical avansat. Scenariul, care face parte din acțiunea SARPOL 2015, a respectat în totalitate detaliile unei situații reale. Anul trecut, 316 migranți, cu precădere din Siria, Irak, Iran și Afganistan, au fost depistați de polițiști la bordul unor nave. Gestionarea fenomenului migraționist pe mare este o problemă de actualitate care preocupă toate statele membre ale Uniunii Europene. Contextul geopolitic, ultimele evenimente înregistrate în Marea Mediterană și cazurile care am început să ne confruntăm în Marea Neagră demonstrează faptul că presiunea migraționistă către statele europene este în creștere. Un exercițiu care asigură pregătirea militarilor, dar nu numai a militarilor, a tuturor forțelor care trebuie să intervină în aceste situații și este un lucru bine învățat și cred că atunci când va fi nevoie vom reuși să intervenim în foarte urgent și foarte eficient. Exercițiile de căutare și salvare pe mare, intervențiile de stingere a incendiilor de la bordul navelor, limitarea poluării maritime la țări, triaj și asistență medicală au scopul de a testa și evalua capacitățile de acțiune și comunicare interinstituționale în situații critice.